Salutare, dragi prieteni! Planeta Mercur a intrat deja într-un parcurs favorabil și ne va merge mintea foarte bine, comunicarea va fi productivă și vom beneficia de protecție plus avantaje în cadrul drumurilor scurte. Vestea cu adevărat bună este că această influență benefică se va face simțită până aproape de mijlocul lunii aprilie. Care sunt sectoarele de viață avantajate și care capitole de viață pot fi totuși afectate de tranzitul pozitiv mercurian pentru fiecare semn zodiacal? Vedeți la horoscop. Berbec. Toată lumea te va aprecia și chiar te va invidia dacă vei pleca într-un voiaj într-o destinație exclusivistă sau dacă vei organiza o frumoasă petrecere unde toată lumea se va distra din plin. Cu toate acestea, problemele profesionale și cele financiare te vor supăra destul de rău și astfel vei fi vulnerabil în fața unor afecțiuni medicale. Taur. Datorită unor conjuncturi favorabile, un obiect de valoare sau o sumă considerabilă vor intra în posesia ta, dar va fi necesar să obții anumite aprobări sau documente oficiale. În schimb, vei avea dificultăți profesionale în activitatea de la locul de muncă, asta dacă vei exagera cu distracțiile sau cu alte plăceri ale vieții. Gemeni. Rezultatele bune din activitatea ta profesională și creșterea veniturilor rezultate din munca ta îl vor face pe partenerul de viață să se apropie și mai mult de tine. În altă ordine de idei, faptul că nu vrei să restitui un împrumut, cel mai probabil cuiva din familie, îți va afecta imaginea și nimeni nu va mai avea încredere în tine. Rac. Vei avea o perioadă favorabilă lucrurilor care îți fac plăcere, asta dacă nu te vei eschiva din fața provocărilor vieții și vei fructifica oportunitățile de succes care ți se oferă. Totuși, nu vei reuși să dobândești o sumă de bani sau un bun de valoare din cauza unor decizii personale egoiste sau al unor fapte total greșite din trecut care vin astfel la plată. Leu. În contul unor fapte bune din trecutul tău vei avea parte numai de conjuncturi favorabile în activitatea de la locul tău de muncă, unde prin dialog vei înregistra un salt profesional. Totuși, bugetul tău poate fi afectat de împrumuturile cărora nu le faci față, dar de fapt cauza este karma ta negativă în plan material, sau mai bine zis, avariția din viețile tale anterioare. Fecioară. Te vei bucura de o stare bună de sănătate și totul va fi o consecință a unor momente plăcute pe care le vei avea dacă vei pleca într-o excursie sau dacă vei merge la o petrecere, ocazii în care te vei relaxa și distra. Cu toate acestea, acasă te vei confrunta cu probleme administrative, asta dacă vei cheltui banii pe distracții, în loc să rezolvi problemele restante ale căminului familial. Balanță. Vei avea ocazia să faci fapte bune și să ajuți persoane aflate în dificultate, dar este doar un test al destinului, prin care se va vedea dacă ești egoist sau nu, iar în viitor, pentru aceste fapte bune vei fi răsplătit din plin. Pe de altă parte, îți va lipsi susținerea unor apropiați și a partenerului de viață și astfel vei înregistra un eșec într-un proiect la care ții foarte mult. Scorpion. Vei primi o veste bună în legătură cu un sprijin de care vei beneficia din partea unor cunoscuți care te simpatizează și cărora ai reușit de curând să le câștigi simpatia și încrederea. Chiar și așa, problemele pe care le ai în familie sau în cuplu te vor determina să te răzbuni pe cineva nevinovat, dar totul se va întoarce tot împotriva ta cândva în viitor. Săgetător. Cu sprijinul unui membru sau chiar al întregii familii, vei înregistra un important succes într-un sector de viață definitoriu pentru împlinirea destinului tău. În schimb, restanțe karmice negative îți vor da un puternic sentiment de însingurare sau te vei confrunta cu unele probleme de sănătate. Capricorn. Casa și viața de familie vor merge bine datorită bunelor rezultate obținute în plan profesional la locul tău de muncă, la care se adaugă și alte beneficii materiale dobândite recent. Pe de altă parte, vei avea neînțelegeri în cuplu, dacă vei merge la distracții cu prietenii, dar fără partener, sau dacă vei fi preocupat de anumite plăceri ale vieții. Vărsător. Câștigurile rezultate din munca ta vor înregistra o creștere, dar totul este o consecință indirectă a faptelor tale bune, asta dacă în trecut ai acordat un ajutor material unei persoane aflate în impas. În altă ordine de idei, din cauza unor încurcături în compartimentul în care lucrezi, nu vei putea să te distrezi, deși îți dorești foarte mult. Pești. Dacă vei avea bune relații cu toți membrii familiei și cu partenerul de cuplu, vei debloca potențialul karmei tale pozitive și vei beneficia de circumstanțe favorabile în anumite capitole de viață. Dincolo de asta, vei primi o veste rea,
legate de un membru al familiei sau despre un eșec personal în viitorul apropiat. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, prin alegerea între bine sau rău.